Bună ziua! Astăzi am pregătit o activitate interesantă și nu avem nevoie de foarte multe lucruri. Avem nevoie de creioane și de numele nostru, chiar așa, de numele nostru. Fiecare copil își va scrie numele pe foaie cu litere de tipar. Eu voi scrie numele meu, Alina. Iar provocarea este ca pentru fiecare literă din numele nostru să desenăm un obiect care să înceapă cu acel sunet. Prima literă din numele meu este A și voi desena un avion. A doua literă din numele meu este L și voi alege să desenez o lea. A treia literă din numele meu este litera I și voi desena o inimă. A patra literă din numele meu este un N. M-am gândit la ceva simplu care să înceapă cu sunetul N și am ales să desenez un nasture. Foarte simplu. Facem un cerculeț și două punctulețe. Iar ultima literă din numele meu este litera A și vom desena o albinuță. Prima dată începem cu un cerculeț mai mic. Așa, să vadă toată lumea. Am nevoie de două aripioare. Două antenuțe micuțe, ochișori, un zâmbet larg, micuțul ac al albinuței. Acesta este rezultatul. Aștept să-mi trimiteți și voi poze cu lucrările voastre, cu numele voastre și ce imagini ați hotărât voi să desenați. Nu uitați, be safe! V-am pupat!